astăzi voi face slime-ul bucătarului. Avem nevoie de ulei, de floarea soarelui, făină albă, fairy, eu am așa, ceva de amestecat, eu am câteva scobitori, un foarfece, ca să putem să tăiem fairy-ul și un recipient. La început vom pune în recipient făina. Eu nu-l voi face foarte mare. Așa ajunge. Și vom tăia fairy-ul. Deci. Au, așa, perfect. Acum vom pune. Așa. Acum le vom așeza pe toate și vom amesteca. Se prinde. Sper să-mi iasă slime-ul. Nu știu. Asta este prima oară când fac. Ia să pun pe loc. Voi mai amesteca. Cred că mai trebuie, mai pun. Nu știu, eu nu prea am experiență în slime-uri. Sper că acesta să-mi iasă. Da, vai de capul meu, uitați ce ieșit aici, e prea mult fairy. Acesta este cu aromă de lămâie. Da, mai trebuie să mai pun niște făină, cred. Nu-mi iese deloc, păcat. Cred că o să trebuiască să îl pun aici și să mai pun niște făină. Da, v-am zis că nu prea am experiență în domeniul slime-urilor. Mi-e frică să nu pun prea mult și apoi să mai trebuiască fairy. Din nou vă zic că nu prea știu să le fac. Cred că nu mai bine am pus. Da, boss. Da, boss. Așa, nu mai bine am pus. Nu știu, cred că o să mai trebuiască un pic. Sau e nu mai bun. Cred că mai trebuiește o lacă. Așa, op, bă, da, boss, când am pus-o eu. Să mai amestecăm un pic. Așa, acum vom lua scobitorile, așa, și se pare că îl vom lua în mână. E făină. Nu mai trebuia multă făină. Cred că îmi pare rău că l-am luat în mână. Am făcut o mare greșeală. Nu mai știu pe aici făină. Se prindă. Uitați, acesta aproape este slime bucătarului. Mi-a ieșit. Experiment. Eu n-am. Am încercat acum să văd dacă pot și eu să fac un slime. Se pare că cât de cât am putut. Vai, frate. Super fain. Wow. Și se lipește. Cam așa trebuie să fie slime bucătarului, câte știu eu. Nu știu bine. Mă rog, nu pasă. Uitați aici. Pe mână e slime bucătarului. Și vom mai face așa, așa. Ok.
începe să facă numai bun. Așa. Eu îl voi pune înapoi și nu știu, oare să-l pun la frigider? Da, cred că îl voi pune la frigider și voi reveni pe urmă. Pa! Am revenit cu slime-ul. Se pare că acum este perfect. Uitați-l. Nu se lipește deloc. Absolut. Eu sunt murdar pe mâini de când l-am făcut, uitați. Nu se lipește. Mie îmi place. Se pare că până la urmă mi-a ieșit, am mai pus niște făină, niște una alta. Până la urmă mi-a ieșit. Dacă v-a plăcut, să strângem la acest video 100 de vizionări. Da? Așa. Dacă se poate și 200 de like-uri, vă rog. Și dacă vom strânge 200 de like-uri, voi mai face încă un video. Da? Și abonați-vă la acest canal, v-am zis, dacă o să vă uitați și o să dați multe like-uri, voi mai face videouri, da? Bine, vedem data viitoare. Pa!